Salutare, dragilor! Bine ați revenit la mine pe canal. Acestea sunt mânuțele mele după ce am terminat de pictat. Astăzi o să pictăm o pisicuță multicoloră. Uitați cât de drăgălașă este. Acesta este produsul final, ca să zic așa. M-am jucat foarte mult cu culorile. Astăzi am pictat în culori pe bază de ulei. De obicei eu pictez mai mult în culori acrilice. Pe farfurie am pus o pungă ca să nu se murdărească, să nu se păteze de culori, așa că am folosit o pungă, pur și simplu scot punga și farfuria este din nou curată. M-am apucat cu negru să fac ochii pisicii. Dacă sunteți noi la mine pe canal, vă rog să mergeți să apăsați butonul de like, să vă abonați, să apăsați clopoțelul ca să puteți să fiți notificați atunci când postez un videoclip nou. M-am gândit să încep prima dată cu ochii ca să-mi fac o idee de cum a pictat pisicuța. Îi fac nasul puțin cu alb și apoi încep să mă joc în culori. Dacă vă inspiră această pictură, voi puteți să folosiți absolut orice culoare doriți. Eu pur și simplu am luat culorile ce mi-au plăcut mie mai mult. O să vedeți că folosesc foarte multe culori. Am preferat să încep cu galben, un verde deschis, un albastru, roșu. Foarte multe culori folosesc. Spre final o să folosesc și puțin violet. După cum vedeți, în stânga mi-am aprins un brăduleț să fiu în temă cu Crăciunul, că doar se apropie acum. O pisicuță în spate, mie îmi plac foarte mult pisicuțele, de altfel am și o pisicuță de 7-8 ani, îl cheamă Tomiță. Poate că și el m-a inspirat puțin a începe să pictez această pisicuță. Hai că încet prinde contur tablouașul nostru. Nu este o pictură deloc grea, este foarte ușoară, pur și simplu trebuie să te joci cu culorile, să încadrezi ochii pe jumătatea tabloului și să începi să te joci în culori și totul este super. Trebuie doar să te atragă foarte mult pictura. La final o să fiți foarte mulțumiți de cum o să arate. Să nu vă speriați de vocea mea, sunt puțin răcită astăzi. După cum se vede bine pe filmare, am și ceva gros pe mine. La un moment dat se vede bluzița de pe mine că sunt îmbrăcată destul de gros. Am preferat să fac în culori pe bază de ulei această pictură. O să trebuiască să revin cu puțin retuș la ea după ce se va usca. Cam în 2 săptămâni așa o să fie uscată. Dacă pictam în culori acrilice, puteam să termin tabloul astăzi. Dar oricum la final o să arate destul de bine, o să revin cu puțin retuș la ochi, o să-i fac mustățile cu albă după ce se usucă. Poate o să mai pun acest tablou după ce îl retușez, o să-l pun din nou pe canal. Dacă vă place ceea ce fac, nu ezitați să vă abonați și să recomandați și altora canalul meu. Este un canal nou. Aici mă chinui destul de mult că nu vrea să stea pe suport. Încet pisicuța începe să prindă contur. Acum îi fac ochișorii. Uite cum se uită la mine cu privirea ei dulce. Dacă vă inspiră picturile mele, puteți să intrați pe Facebook. Am făcut și o pagină de Facebook cu același nume, exact cum se numește și YouTube-ul. Puteți să intrați acolo să-mi trimiteți o poză cu picturile voastre, să vedem, poate vă voie să
mult mai bine. După cum v-am spus, sunt începătoare, nu sunt o expertă, nu sunt aici ca să vă dau vouă sfaturi, nu sunt aici ca să vă arăt artele picturii, pur și simplu o fac din pasiune, nu am nicio școală în acest domeniu. M-am uitat la câteva filmulețe și pur și simplu am pus mâna pe telefon, am comandat câteva culori acrilice, câteva culori pe bază de ulei. În momentul în care am început să pictez pe bază de ulei, mi-am dat seama că se usucă foarte greu și am un timp de cam 2 săptămâni până se usucă. Am preferat să fac această pisicuță pe bază de ulei pentru că după ce se usucă lucește mult mai mult. Pictura se vede mult mai frumos decât cea pe bază de culori acrilice și probabil mă gândesc că o să țină și mult mai mult în timp. Mi-ar place să împărtășiți același sentiment cu mine atunci când pictăm. Mă simt foarte relaxată și îmi place foarte mult ceea ce fac. Poate că pentru mulți desenul nu este foarte reușit, dar pentru mine este extraordinar. Mesajele voastre sincere m-ar încuraja foarte mult să pot să continui ceea ce am început. După cum v-am spus, am și o pagină de Facebook, puteți să mergeți și acolo să mă căutați și să-mi trimiteți ideile voastre. Dacă vreți să-mi recomandați ceva să pictez, să-mi trimiteți o poză și poate încerc să pictez. Să-mi lăsați comentarii, să-mi spuneți cum vi se pare, cum a ieșit această mirifică pisicuță, cum v-a ieșit vouă, dacă ați încercat să pictați acasă. În momentul de față am doar 7 abonați, mi-ar place foarte mult să creștem. Deja la primul video am câteva comentarii. Claudia Andreea Chiriță mi-a dat comentariu. Mulțumesc frumos. O să fac un obicei din a vă mulțumi la finalul următorului video. Cristina Chiriță, mulțumesc frumos. Încerc să fac o legătură așa cu voi, pentru că v-am spus, eu nu sunt aici, Florentina Tănase, eu nu sunt aici doar adică nu sunt aici ca să vă dau vouă sfaturi în pictură, pentru că și eu sunt nouă în acest domeniu, sunt aici doar ca să împărtășesc cu voi această pasiune a mea. Sunt conștientă că fac foarte multe greșeli, doar că mă atrage foarte mult pictura și am zis că de ce să nu împărtășesc cu mai multă lume această pasiune a mea și să ne dăm sfaturi reciproc. Deja pisicuța mea a prins contur, o să las 2 săptămâni ca să se usuce vopseaua, pentru că v-am spus, eu lucrez pe bază de ulei acum. Am preferat să fac această pisicuță pe bază de ulei. Probabil următorul video o să fie pe culori acrilice, ca să se usuce mult mai repede și să vin cu un video cu pictura finalizată. Așa că la această pictură am să revin după 2 săptămâni, în momentul în care s-a uscat vopseaua. O să-i mai retușez puțin ochii, o să-i fac mustățile. Videoclipul se apropie de final. Dacă ai vizionat până aici, îți mulțumesc foarte mult. Nu uita să te abonezi dacă nu te-ai abonat, să dai un like, să lași un comentariu cu părerea ta sinceră despre această pictură și poți să-mi dai și alte idei de picturi. Poți să mă găsești pe Facebook, să-mi trimiți acolo o poză, și dacă pot să fac acea pictură, am să încerc să o fac. Vă mulțumesc tare mult și ne vedem la următorul videoclip. Vă pup, la revedere!